Gem drum. Nașadi. Sucră. Bună ziua, prieteni! Uite, a venit soacră mea din spital. Haleama, cărdeama în TikTok. S-a operat din picior, v-am spus că iau cadru, dar ea nu vreau să dă cu cadru după mine. Ce să fac cu cadru? I-a dus mama sa cadru, să vă arăt ce boată i-a dus. Uitați, prieteni, ce-a adus mama sa duda bătrână. Dragă. I-am zis să-i cumpăr cadru, dar baba asta i-a adus... Stai să le arăt eu la prietenii mei. Stai să văd. Haradila, Veni baba să vaită și ea care și ea varice. Baba asta ea. Baba vrea să trăiască 100 de ani. Andral să apară. Hai ca la maladia pe... De ce să vaită E el? puricea, la angeala la tira crizora asta. Maladia pe hecăria purui oci. Prietenia când a vrut să urce în autocar, i s-a tăiat vena mare principală de la picior. Și am operat-o la Craiova, am adus-o acasă. N-ai gata nașterea. Prieteni, de când s-a operat, cere toate poftele. Cred că ne șantajează. A cerut ciorbă, carne friptă, acum a cerut dolciuri. Bărbații de ce au? Eu cred că e hoață. Zici tu că mi-a zis și Se mie, face. nu e adevărat, dar bărbați ce-au născut? De ce au bărbați? Uitați, prieteni, se preface și cere toate poftele de când e operată. Vreau aia, ca să-i dăm de mâncare. Oaia, care e oaia? Da, babă, tu ai venit o vaiță, ce faci? Îți pare rău de ea? Babă, românește, că nu sunt țiganecii. Ei? Păi de-am dat să mă andră din operația. De-am mai eu nu are. De-am mai eu nu are. Bine, Babă, dar îți pare rău de ea? Natalia, nu, cum să nu? Deala a dat și ea, l-a întors. Babă, dar cere cam mult de feta asta de când s-a operat. ce cerui că nu... Cerut dulciuri. Nu, Păi du-te la muncă să faci bani să-ți luăm dulciuri. Pe ce să-ți luăm? Ceru Kinder și chipsuri. Cerut Kinder, cred că. i-am dat la doctor. Ce așa mi-am spus? E 180 milioane. 70 de milioane. Exact. La un picior și mai taiem și eu la luna care vine. 70 de milioane. S-a dus 100. Ușor, Drangal Biș, Cât ai cheltuit, mamă? 100 de milioane. Păi și cât ai adus tu din Grecia de ai cheltuit numai asta? 10 milioane. Ha? Păi ai adus 500 și de acolo ai tăiat și 100. Și mai are 300. Să fii sănătoasă, că tu faci bani. Mă duc eu, nu mai Ce stai. fac bani? Lasă, babă, mai lăsăm 3 zile și plecăm în Belgia la mere, la pere. Nu las, dar la Cireș. Am dat 2 milioane 100 pe ciorap. Păi ce ciorap sunt ăia? De firmă? De Adidas? De ce sunt? De Nike? Din alea. Nu, uite, are ciorap noi, babă, ce ai? Uite, ciorapii ăștia atâta bani a dat pe ei. Sunt ortopedici, uite. Ortopedici, uite. Sar. Codoc, roșu, lolo, pare. Ce pune? Prieteni, uitați, e până sus la șold. O, că se gavela. E bună pe omeni. N-ai morfină. De la anestezie sunt așa, babă. Da, da. Citeane că pirau pe găi, n-ai pură, domnul doctor. Dar-i vendere, să ce Uite, am ciorapii, dar nu mai sunt bune, trebuia să le schimb. Canavile mărășaie prin maică, prin alții. Nu avea. Păi trebuie la 6 luni deja de laule, hai, ce mai ai, William? Prin o căluță, ceavă, prin o maică, te-ai luat tu mi timpul, deja ne reprezentul mele mangă. Cearapel, și au rămas ale timpul. N-ale cilor. Șarafele alea, ui. Ai... Sunt ciorap steril. Steril, Da. Podolena, drabența legală. Dar uite, ui fie cearape, la ciurape. Dacă n-avea ciorapii ăia până acum era rupți picioarele de mult.
Dar au ținut-o numai ciorapii. Numai ciorap. Că n-au operat-o fără ei. Și operisarea, că după ce m-am terminat, mi-a băgat ciorapul direct, Direct. pe masă de operație. Direct. Păi fără ei, babă, fuge mușchiul piciorului, venele și se spărgeau. Așa că... Direct, știi, m-am gândit. Ceabă, a dus baba Duda cadrul lui mamă, ta uite la acolo lângă cine. Bă. Dar cred că boata lui baba care a amestecat la porci cu ea. Ultima dată... Ia câți bani ai luat la Rimi? Care lasă hăițele așa. 50 de lei? Așa. Te duci la Remi și tu. Nu ți-a rușine. De ce n-ai mers cu mine să luăm 3 saci de ciment? De ciment mâine, că nu se lucrează azi, e sâmbătă morți. Miercuri, e să vă dau morți. Care trage azi? David e nora să ia dulciuri. Le tot timpul Abia babuce. ca doctorul Arachi, când nu mai sunt bune așa. Trăgeam în mână ciobata, măsuri sardie, m-am. Apoi din ema cacala. Pe măsura din ema, le pără bunul. Măsuri sardie, mai de aici. Sar. Și morim. Ce mai Ești, Ana, cu voi gândim atât că capele. Și căldeana mișto. Le cremo pe ospitalii, ai la ora. Prieteni, uitați ce fată frumoasă avem. Că măritea 50 de galbene are. Iar o măriță. E unii. 50 de galbeni de tată. Ei? Unde ai fost, Ceaba? Am auzit că vine potopul mare. Unde mergi? Vine ploaia. Ce vine? Vine ploaia. Ce ai gătit, lumăta? Ce ai mai luat? Răbdări prăjite. Bă, ce ai gătit, lumăta? Cartofuri. Făsâi și cău. Ceabă, cred că Georgica cere ceva de mâncare, dar nu știu ce. Ea mea de mult, cred că. Ce să-i dau lui Georgica de... Ceabă, ce facem cu peretele ăsta? Când ne uită, urcăm sus în pod să ne uităm ce cadă jos după aia. De ce să cadă jos? Băi, Prieteni, uitați-l pe Georgica. L-am adus acasă de la baba Leana. Uitați ce mare s-a făcut Georgica al lui David, la care a fost mic, de 6 săptămâni. Super de la Georgica. atât de șoapă și Am intrat, nu, lasă așa, am intrat să-i fac curățenie, atât am apupat, atât am... A, m-a luat în brațe porcul ăsta, Giliu. E tot ca David, Giliu. Asta. Să ce mă este asta de nore? Au? Uita, Georgica! ba să-l beșări, da. Uite dinți, uite dinți. Asta. Să-l beșări frumos. Asta mă. N-am aici argoge, că și ăsta Andrei Canel Balocăr. Haide, rând ap calpelei, haide. Am brondită. Nu, ce faci eu? Hei! Fraiere! Haide! Nici nu beșel. Haide! Haide acolo, haide! Băi, gică! Georgele! Haide! Ceabă, când îl tai? La 500 de kg. Să mâncăm o țărășoric. Lasă că mâncai șorica cu o săptămână. Hai mă, hai să-l taiem, Ceabă. La 500 de kg. Când face 500 de kg, Atunci îl tai. atunci al... Soacrele, de veni mai târziu. Vreau să-i fac mâncare lui soacră mea. Și din cauza mea rup piciorul. Dacă nu fi mama acasă să se urce în autocar, nu rupea piciorul. Am chemat-o acasă, a rupt piciorul. Și acum trebuie să-i fac de mâncare, că din cauza mea rup piciorul. Dar dacă stă numai în pat, trebuie să-i fac de mâncare. Dacă nu, acolo. Aia e soacră, nu-i mamă. Ia dracu, lasă așa. Am mai de mâncare. De ce îi dai cremul și gata? Acum mă supăr, îi dau un cadru de ăla de sare din pat. La revedere, prieteni. Și vă abonați la canalul meu de YouTube, Pocăită de la Străia. Pa!